Hei, lume bună! Acesta este ultimul episod care îl voi posta pe telefon. Îl voi posta pe tabletă, fiindcă nu mai am de stocare, nu am cum pare rău. Dar pentru ultima oră o să jucăm și Minecraft. Pentru știu că vă place foarte mult gaming-urile. Of, vedeți cât de trist este, nu? Bine, să nu ziceți că am decorat eu sau cu un program. Nu, plouă. E foarte trist. Pardon. Foarte trist. Auziți la mine? Foarte trist. Foarte trist. În fine. Este foarte trist. Uitați-vă cum ne arată oceanul noapte. Și îmi plouă el. E foarte trist. Eu nu o să mai postez niciodată pe telefonul ăsta și pe o tabletă și o să vă pot să vă arăt și platforma aia de care am zis. Am sărit 7 pătrățele, deci eu nu vă păcălesc, l-am numărat. Să vedeți și voi cât de multe pătrățele am sărit. Am și uitat cum se Minecraft, n-am mai jucat. Of, stați, mă, o să uitați, stați. Acela este sunetul penzinului, e foarte scârbos, nu știu de ce, pe versiunea asta. Auziți? Au! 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 Bine că putem sta aici. Bun, lumea, am vorbit așa încet. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut. De fapt, știu că nu v-a plăcut, încă pot să părăsesc această mapă de multiplayer, v-am dezamăgit. Acesta nu o să fie chiar ultimul. Dar da, o să mai merg astăzi, tot astăzi o să mai postez un video. Postez 2 videoclipuri pe zi, ca să știți. Trei video pe zi. Sper ca să-mi dați like. Este foarte trist din ce vă zic. Și eu zic că am învățat și noi. Goodbye.